Salutare, dragi prieteni! Sunt aici cu Claudiu Toma, colegul meu care mă ajută la porumbei. Și așa cum am spus pe un video anterior de pe canalul meu de YouTube, în urma unor analize destul de amănunțite, analize PCR făcute în Portugalia, am descoperit niște afecțiuni la porumbei pe care nu m-aș fi așteptat să le am, dar se mai întâmplă. Și atunci, la recomandarea Saredias, a medicului cu care lucrăm, facem un tratament cu Cobel, cu colistin, după care va urma și un tratament cu lincospectin. Sper să reușim să eliminăm aceste probleme. Probabil că la un moment dat, în ultimii 2, 3, 4 ani, cam de atunci au început problemele. Cam de 3 ani de zile am introdus vreun porumbel care avea aceste probleme și cu timpul s-au multiplicat în cușcă. Dar ce vreau să vă prezint astăzi, nu să vă prezint mare lucru că tratăm porumbei, că asta știți să o faceți și voi. Vreau să vă prezint două chestiuni esențiale. Prima chestiune esențială este dozajul. Și cu Claudiu noi am numărat fiecare porumbel din fiecare compartiment. Da? Și atunci știm că în compartimentul 1 avem 22 de porumbei, de exemplu, în compartimentul 2 atâți, în compartimentul 3 atâți. De ce? Pentru a doza foarte corect medicamentul. Mai ales la medicamente, esențial să dozăm corect. De exemplu, la Cobel se pun 4 ml la 20 de porumbei. Așa este recomandarea. Și atunci punem 4 ml la 22 de porumbei la 2 litri de apă, pentru că am măsurat și am văzut că porumbeii noștri beau cam 2 litri, 2 litri jumate de apă peste zi, acum fiind foarte cald. Adică comparativ cu iarna, când beau poate un jumătate de litru de apă 20 de porumbei, ei acum beau de 4 ori mai mult. Asta ce înseamnă? Nu înseamnă că le dăm de 4 ori mai mult medicament ca și iarna, înseamnă că le dăm exact doza de care au nevoie. Claus, te rog să pui apa și să bagi medicamentul. O tornă așa ca și vin, ați văzut, da? Deci, ăsta e un lucru esențial pe care aș vrea să-l învățăm cu toții. La medicamente în special, la suplimente riscul nu e atât de mare. La medicamente există riscul subdozării, adică este iarnă, te uiți pe un produs și vezi că să pun nu știu câte grame la un litru de apă și tu te bucuri că porumbeii nu beau atât de mult și că ești mai ieftin la tratament. Eroare. Porumbeii trebuie să primească, ca și noi oamenii, doza necesară de medicament per kilogram corp. La fel vara, dacă te uiți la dozajul pe litru de apă, că aici ne fentăm de cele mai multe ori, vei supradoza medicamentul și porumbeii vor bea mult mai mult decât au nevoie. Te poți pomeni, Doamne ferește, că datorită toxicității se chiar omori sau să le afectezi foarte tare ficatul și flora intestinală. Un alt produs esențial, cred eu, pe care îl dăm este Aminoforte. Aminoforte are vitamine B, electroliți și nu trebuie să existe tratament la porumbei fără Aminoforte. Vă spun lucrul ăsta cu siguranță. El e un produs foarte complex care nu trebuie să lipsească din crescătoria noastră. Am prieteni la care le trimitem cu baxurile. La 2 litri de apă punem 30 de mililitri. Deci, în principal, administrarea cu medicamente se recomandă datorită B-urilor și datorită electroliților, dar el mai are și carnitină, este un produs foarte, foarte, foarte bun. Așa cum știți, crescători celebri din vest, ca Yuri de Blanc, ca Marc Gilbert, dau la reproducție aproape în fiecare zi. Dar la tratarea porumbeilor cu orice fel de medicament, nu uitați să puneți, ăsta este sfatul meu, Aminoforte în apa de băut împreună cu medicamentul. Mai faci un lucru, Aminoforte îndulcește apa și porumbeii o beau mult mai ușor. Da. Deci, majoritatea medicamentelor nu sunt plăcute la gust, sunt destul de amare. Introduceți ceva dulce, n-aveți Aminoforte, puneți o miere de albine, puneți zahăr, orice puneți să îndulciți, porumbeii vor bea mai bine. Dacă lăsați doar medicamentul curat, nu o să le placă atât de tare și din nou riscăm să nu bea cât avem nevoie. Dar cu Aminoforte și îndulcim apa și avem beuri și avem electroliți. E un amestec foarte, foarte bun de substanțe pe care vi le recomand să-l dați cu mare încredere pe tot parcursul anului și obligatoriu când dăm medicament. Așa facem în fiecare compartiment, astfel că porumbeii primesc doza de medicamente de care au nevoie. Dacă beau toată apa, pentru că se poate întâmpla ca diseară la 6-7 când vine Claudiu să le dea, ei să fi băut toată apa, le dăm mai departe doar apă curată cu Aminoforte. Nu mai adăugă medicament, pentru că doza de medicament și-au luat-o. Ar însemna
să le dăm mai mult pe zi, să supradozăm și v-am explicat care sunt și riscurile. Dacă, Doamne ferește, vedem că n-au băut toată apa, mâine reducem obligatoriu. O lăsăm acolo până dimineață și mâine vor primi la 1,5 litru. Dar noi avem un calcul. Ieri, de exemplu, a fost prima zi de tratament. Claudiu seara mi-a zis: Marius, fii atent, am pus 1,5 litru, zice, și porumbei au mai băut cam aproape 1 litru de apă după ce au consumat treaba aia. Și atunci azi am venit la 2 litri și cred că e doza bună de apă sau cantitatea bună de apă pentru compartimentul ăsta. În fiecare compartiment știm cât apă beau porumbeii și așa dozăm ca medicamentul să ajungă 4 ml la fiecare 20 de porumbei. Sper că v-a fost util acest video. Aștept opinia voastră în comentarii și dacă încă nu v-ați abonat, vă invit să o faceți. Dacă aveți curiozități mai mari despre cum să dozați mai exact, scrieți-mi în comentarii dacă n-am fost suficient de explicit, dar cred că este esențial la medicamente să fim atenți la doze. Mult succes mai departe în curse!